Tare de pe Parcul Copilului, îl am alături de mine pe capitanul clubului, RC Grivița, Damian Ispas. A avut amabilitatea să îmi răspundă la câteva întrebări. Salut, Damian, bine te-am găsit! Salut, Alex! Aș vrea să ne spui ce părere ai despre noul format al campionatului. Pot spune că este un campionat destul de competitiv și cumva la început ne-a surprins această decizie, dar cum am vorbit și cu colegii mei, încă din copilărie ne dorim să jucăm cu cele mai bune echipe și ăsta e visul nostru, să demonstrăm că suntem cu adevărat niște jucători buni și anul acesta, după cum se știe, chiar avem ocazia să facem lucrul acesta. Mulțumesc frumos! Cea de-a doua întrebare ar fi vis-a-vis de meciul pierdut în prima etapă la Năvodar cu surprinzătorul scor de 44-37. Spune-ne, te rog, ce s-a întâmplat în prima repriză. Scorul la pauză, vă reamintesc, a fost 34-5 și cum s-a simțit meciul din teren, având în vedere și revenirea noastră din cea de-a doua repriză. Știam că sunt o echipă bună cei de la Năvodari, îi cunoaștem destul de bine din anii precedenți. Pot spune că ne-au surprins inițial în prima repriză, de asta este și acest scor a fost și acest scor la pauză. Cumva greșelile noastre individuale probabil au făcut diferența aceasta mare la pauză, dar pot să-mi felicit după acest meci jucătorii, să-mi felicit colegii, pentru că după a doua repriză am demonstrat că suntem o echipă redutabilă și că am făcut față acestei echipe și chiar puteam să câștigăm în fața celor de la Năvodari. Urmează meciul cu RC Bârlad, se joacă pe Arcul de Triunf, este în direct la TVR1. Ce așteptări are echipa, antrenorul și tu personal de la acest meci? RC Bârlad este o echipă destul de redutabilă, mai ales în anii trecuți. Am avut destul de multe meciuri cu ei și chiar meciuri spectaculoase. Dorim să câștigăm, fiecare meci îl tratăm la victorie și sperăm să facem un meci cât mai bun, un joc cât mai bun și să ieșim victorioși de pe teren. Transmite un mesaj celor care încă nu sunt convins să vină sâmbătă pe Arcul de Triunf. Vă așteptăm la meci, vă așteptăm să ne susțineți în număr cât mai mare și să achiziționați biletele, pentru că doar așa putem duce mai departe numele acesta și echipa să poată să facă performanță. Mulțumesc, Damian! Și hai Grivița, hai România!